Toate cele bune, sănătate, numai bine! Dă-i, pune-i tus la asta, vezi pe unde ne duce. Ok. Ne vedem cu bine, servus! No, ăsta-i, măi. There is the mama, da. There is the mama. Hey. Ma unde e telefonul? Uite, uzul? Dar nu are aici semnal, nu prinde. Da, este în istoricul de căutare, știi? Ei, dar nu l-am căutat sau ceva. Da, uite, uz. Nu, i-am dat. E dat? Da. În jos, vrea. Da. Dacă-i vorba. Păi da loc de joacă, ce? E. Ori ne jucăm, oricare-i treaba. Ne dăm în gură și mergem. Uh-oh, that's a mistake. That is playing, mama, that is playing. Okay, let's puppy. Okay, puppy. I know. Ne vedem cu bine, salut! Puppy. Băi, de capul meu. Cum să sparți apa cu mașini? Da. Eu care pot ieși pe oriunde, știi unde? Da.